sunt mui. Ia. Ia zâmbește. Ia zâmbește, mă. Șoricel. Ce mă să dăm cu călarea? Ia, mă, să uite. Ce să vezi? Uite, proștilor, ia uite. E la fel ca Vlasu. Îl vedeți pe filmulețul 2, ia uite. Șoarecile. De câmp. Castorul, ia uite. Ia uite, acum să scarpi în nas. Ce-ai făcut, mai ai rupt-o? Nu dăm verde. Dai coace! Doi, bă, că vreau să văd cum stă, mă. Ia ține camera. Vezi, e chiar așa și o fac așa. Câte până ai de 3? Hai că luăm trotineta, hai.